Hei, neața internațiune! Bine v-am găsit, bine ați revenit la un nou episod și un nou videoclip. De data aceasta noi vom juca un joc cam mare, că eu nici măcar n-am reușit să-l joc. N-am ajuns măcar la jumătatea lui, că e foarte lung și foarte greu. Și acest joc se numește... Ghiciți voi? Cred că ăsta e trailerul. Se numește Badland, tradus Insula Rea. Macabru. Foarte macabru. Noi suntem o păsărică. Nu știu cum să zic. O pasăre din asta așa rotundă. Și noi trebuie să apăsăm ca să zburăm. Ținem apăsat, se duce în sus. Nu ținem apăsat, se duce în jos. Nu mă mai pricep. Ai de capul meu. Suntem zdrobiți, vedeți? De ce? Dar de ce? Ai fier oamenilor. Bine că nu s-a scuțite ca să nu ne taie. Jocul ăsta e super fain, dar al meu merge greu pentru că nu joc pe telefon. Dar sugereți să jucați pe telefon, așa e mai fain, chiar dacă nu se vede tare. Ui! Dacă cade o piatră îmi fac cruce. Și când ajungeți la tubul asta înseamnă că ați terminat. Aveți multe nivele, vedeți? Eu nu știu de ce am început de acolo, dar cine știe. Veți primi niște cadouri în timpul jocului, le găsiți pe aici. Și dacă le vedeți, uite, dacă le iei, ești mai mare. Și nu, da, mai primești când ești. Primești și pentru micșorare, mărire. Uite, astea sunt micșorarea. Mai sunt și pentru teleportare, pentru cetinire. Dar nu știu de ce mi-a dat pentru astea mici. Am înțeles de ce mi-a dat acolo. De ce nu le-am luat? Hai, sunt micuți, sunt micuți, sunt micuți, sunt micuți. Asta cădea. Parcă sunt un purece. Ui, de ghine asta tu, ui, uite la are pui, ui, cred că am călcat pe cui. Ui, tu nu aveai cu cui? Unde-i prințul? Nu știu. Ai fierai. M-a dus de la început. Hai. Ce mărșav. Când eu mă chinui aici, tu mă duci de la început, cum ar trebui să zic tot ce am zis de la început. Da. De ghine asta stau. Uite la are pui. Cred că am călcat pe cui. Tu nu aveai cu cui. Unde-i prințul? Nu merge. Urmează 4 minute. Sunt ca o albină neagră cu ochi albi. Parcă am picioare și care se duc invers. Hai mă, pe serios. Mai faci ochii mari când te prinde. Da. Doar nu sunt destul de mic. Yes, a mers. Parcă sunt o albină care nu se mișcă. Doamne!
sunt abandonate. Acum ați mai mare. Și nu știu dacă e rău. O, mângâ. Acum nu mai intru. Oi, câta monstru. Frate, cât de rezistențe sunt. Ai, ai. A, fixa la mele, nu am. Ai, grasule. Grasule. Nu mă faci să pierd. Nu mă faci să pierd. Ai, ce bine. Ui, ui. O piatră. Piatră m-a făcut să pierd. O piatră. Grasul ăsta nu se mișcă. Ai, ce bine ai trecut. Ei, sunt mai ieșitesc o piatră. Ei, am făcut cam 7 minute. Ei, sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați de like, că contează la 5 like-uri. Facem următorul episod de Badland. Eu mă numesc Geosatan și noi ne revedem data viitoare.